În retail, bara este ridicată în ceea ce privește experiența oferită clienților și asta se traduce prin așteptări mai mari ale acestora. Orice inovație este rapid copiată, prețurile sau tarifele se aliniază și ele rapid, astfel încât apare întrebarea firească: ce să mai fac ca să mă diferențiez de competitorii mei și să depășesc așteptările clienților? Bună! Sunt Carmen Belcescu, consultant și trainer în Customer Experience și în episodul de astăzi aș vrea să-ți vorbesc despre 5 factori care, alături de calitatea produselor și preț, influențează așteptările clienților și pe care tu îi poți adapta și folosi pentru a-ți spori reputația și a fi mai bine poziționat în ochii clienților decât concurența. Chiar dacă realitatea economică face astfel încât prețul să conteze încă pentru mulți români în orice achiziție, e ușor să-ți dai seama că nu poți, și ar fi o nebunie, să concurezi pe oferte de preț. Poți face oferte speciale sau anumite discounturi, doar pe termen lung, însă este o abordare nesustenabilă aceasta. Despre cum să afli ce așteptări au clienții tăi am discutat într-un episod trecut, însă azi vreau să-ți indic 5 aspecte care contează pentru clienții tăi, pe care ei le așteaptă și la care compania ta poate lucra pentru a le câștiga loialitatea. Cel mai important dintre aceștia este încrederea, dată de respectarea promisiunii făcute clientului, de expertiză, de profesionalismul oamenilor tăi cu care el intră în contact. Ca și în relațiile personale, în relația cu clienții, încrederea se câștigă greu prin acțiuni constante și concentrate, însă se poate pierde foarte ușor. Al doilea factor ca importanță este rapiditatea. Clienții se așteaptă să-și rezolve problema rapid, astfel încât în multe cazuri, rapiditatea cu care răspunzi și soluționezi problema clientului poate constitui baza și poate cel mai important pilon al relației voastre viitoare. Deși toată lumea își dorește să primească produsul sau serviciul repede, nimeni nu vrea rapiditate în detrimentul calității. Așadar, ce trebuie să faci este să îi setezi corect așteptările clientului, adică să-i comunici din start un timp de livrare estimat corect și să îți respecti promisiunea. Dacă ai comunicat 72 de ore de livrare, nu le depăși. În schimb, poți face să fie 48 sau chiar 24. Așteptări depășite, clienți mulțumiți. Al treilea factor ce influențează puternic pe comportamentele de cumpărare ale clienților îl reprezintă comoditatea, efortul pe care trebuie să-l facă un client pentru a cumpăra de la tine. Make it easy sau fă să-i fie ușor, elimină fricțiunile și lucrurile inutile din experiența sa și îl va face să revină la tine. Nu trebuie să completeze o mulțime de fișe inutile pe care nimeni niciodată nu le citește sau care nu vor servi niciodată nimănui. Să fie comod și ușor este principiul după care se ghidează magazinele de proximitate. E ușor, e accesibil, e comod și ghiși ce? Prețurile sunt mai mari decât în hipermarketuri. Al patrulea factor este personalizarea relației cu clientul. Personalizarea nu înseamnă numai să le spui pe nume, deși asta are un impact deosebit, ci să le arăți că îi cunoști și să le oferi ce își doresc sau au nevoie. Soluțiile digitale ajută mult și aici, însă pentru companiile care nu au bugetul necesar sau au doar puncte offline, baza o reprezintă în continuare oamenii din prima linie. Vestea bună este că există CRM-uri sau variante multiple de astfel de sisteme, unele gratuite, altele mai accesibile, prin care tu să-ți poți ajuta angajații să personalizeze această relație cu clienții. Ultimul factor, deși nu cel din urmă, este cel mai puțin folosit în mediul de business românesc, empatia. Nu face parte din așteptările de bază ale clienților români, însă contează și poate deveni diferențiator principal atunci când clientul tău se află într-o situație specială sau când îi crapă măseaua în gură, așa cum se spune pe românește. De exemplu, dacă este să alegi între doi furnizori din care doar unul te-a înțeles și ți-a oferit sprijin dezinteresat într-o perioadă în care erai în criză, e destul de ușor de ghicit cu care vei rămâne la final. Pentru fiecare din aceste criterii așteptate de client se poate vorbi mult. Din analiza feedback-ului clienților și a istoricului acestora cu compania, îți poți da seama care din acești factori primează și pe care ai putea să îi adaugi pentru a-i îmbunătăți experiența clientului tău sau a optimiza procese. Recomandarea mea ar fi să te concentrezi mai întâi asupra acelui lucru pe care îl poți face bine, astfel încât să-l duci la excelență, iar apoi pe rând să vezi ce alți factori mai poți optimiza.
Dacă ți s-a părut interesant sau util, m-ar ajuta să dai like și să te abonezi acestui canal pentru a fi la curent de fiecare dată când postez informații noi. Îți sunt recunoscătoare pentru că ești aici și îți doresc doar clienți mulțumiți care să revină și să te recomande. Pe curând!